Vă salut, dragi prieteni! Foarte mulți mi-ați trimis mesaje că ați dorit să vedeți un tur al casei mele și a venit timpul să fac și lucrul ăsta. Bine, puteam să fac așa un tur de casă și să rezolva, dar sunt convins că nu la asta v-ați referit. Casa mea are peste 20 și ceva de ani. 20 și ceva de ani. Am muncit foarte mult să o fac, să știți, când de 35 de ani, de când cânt. De la 12 ani jumate. Consider că merit toate lucrurile astea pentru că am muncit foarte mult pentru asta. Să spun și asta că e bine, plătesc taxe la stat și plătesc destul de mari. Poate ați văzut un vlog anterior în care am și povestit și am și spus ce taxe plătesc eu la stat. Sunt un plătitor de taxe înrăit, să știți. Aproape cam centura neagră, firmele mele ies pe locul întâi de câțiva ani, pe Râmnicu Vâlcea, pe județul Vâlcea. Într-un vlog anterior am și explicat câte taxe plătesc. Am să vi las în descriere vlogul, că e bine să-l vedeți, ce taxe plătește Adi de la Vâlcea la stat. Am trecut peste asta, plecăm de la poartă. După cum vedeți, casa mea e atât de bine însemnată încât nu poți să o ratezi. Pubelele nu sunt ale mele. Mașinile astea după aici, da? Să intrăm înăuntru. Cum vedeți, încep cu exteriorul. Sunt lucruri care mai trebuie retușate pentru că v-am spus că casa este veche și mai retușez din când în când câte ceva, pentru că așa e la o casă, totdeauna ai câte ceva de făcut. Să mergem aici, piesa mea de rezistență, ca să nu mă calce hoții. Am o piesă de rezistență aici, ca să nu mă calce hoții. Wow. Băi, tunul meu trebuie să-l vopsesc, că săracul e din 1918 sau 27, nu mai țin minte din ce an e. Am așa un dosar la el cu acte pentru deținerea lui. L-am primit cadou de la Ionuț, care și mulțumesc. Țin minte de 1 mai, parcă. Am avut aici în curte un șpriț și Ionuț își cumpărase 2 tunuri de astea pentru își construia o vilă în stilul ăsta. Dar undeva n-a mai ținut proiectul și i-a dat cadou nașului meu unul și mie mi-a dat unul cadou. Când mi-a spus că mi-l dă cadou, a doua zi m-am trezit cu un trailer din ăla la poartă. A trebuit să dau gard, că aici aveam gard, să-l dau jos ca să pot să-l pun în curte. Aici este curtea. Vă spun sincer, stau într-o zonă extraordinar de frumoasă. Când mi-am construit casa, eram eu, o casă de aici de lângă și una acolo. Acum sunt toate locurile ocupate. Casa a mai suferit, după cum vedeți, gardul. Am încercat l-am restaurat, de fapt l-am refăcut pe cel din față anul trecut. Cel din exterior nu e problemă, nu e neapărat. Aici este curtea din spate. Și lucruri ce mai are omul prin curte pe aici, ca orice om. Este mașinuța mea de care mi-e drag, Chevrolet Corvette. Aici am și un teren de tenis, fotbal,
care bineînțeles o să-l stric cândva, pentru că nu joacă nimeni pe el, s-a degradat și... uite și artificiile de Revelion. O să-l stric cândva, poate am să-i construiesc fiului meu o casă aici, pe locul ăsta, dar mai ia groaza numai cât trebuie de demolat aici. Hai să mergem, Marius. Grătarul ăsta, cele mai multe am făcut în pandemie grătare, eu cu Alex și cu Chris, în familie. Aici e locul meu de relaxare. Aici am un jacuzzi. Vă spun sincer, l-am cumpărat în pandemie, l-am cumpărat. M-am gândit că o să stau foarte mult în casă, când am fost blocați toți în case. Și am zis că fiind vară, venea vara, o să am nevoie de el. Și chiar mi-a prins foarte, foarte bine. Nu este primul, este al treilea care l-am avut în curte. Unul mi-a luat foc. Ardeau niște flăcări de 6 metri de la circuite electrice. Ăsta e puțin mai profi și sper că nu o să se întâmple nimic. Să sperăm. Cam asta este pe afară. E o curte normală de orice casă cât de cât. Intrăm în casă. După cum bine vedeți, sunt un om realizat, chiar nu lipsește nimic, nici pe plan familial, nici atât, pentru că am o familie, pot să spun, perfectă. Pe plan profesional, nici atât, mulțumesc bunui Dumnezeu, mi-a dat mai mult decât am dorit vreodată. Financiar, la fel. Aș vrea să vedeți ceea ce vă spun eu acum, să vedeți în mod constructiv și nu într-un mod hate. Și bogăția, că mi se pune întrebarea mereu dacă mă consider bogat. Toți dau un răspuns stereotip, să spun, aproape la indigo. Sunt bogăția mea, sunt copilașii mei frumoși și soția mea și nu știu ce. Asta e un răspuns pentru fraierici. Că întrebarea a fost dacă ești bogat la propriu, nu a fost la figurat ce bogăție ai. Bogăția este relativă, să știți. De ce spun asta? Pentru că pe lângă unii sunt extrem de bogat. Pe lângă alții sunt o frimitură. Sunt nimic, sunt cel mai sărac. Ca să înțelegeți ce înseamnă bogăție. Contează cum te simți tu în pielea ta, nu altceva. Încă o dată, bogăția n-are o definiție. Asta este living-ul meu. Când mi-am făcut casa, mi-am dorit foarte mult o casă așa, open space. De ce? Am văzut la cineva, am fost în vizită la un prieten și genul ăsta cu balcon interior, nu știu, mi-a plăcut treaba asta. Puteam să pun placă și aici și mai făceam 2 camere dar eu în casa asta stau eu, soția mea Chris și băiatul meu Alex, care și el la un moment dat va pleca de aici. Vă dați seama că nu aveam ce să facem cu o casă așa mare. N-am fost adeptul caselor mari. Casa mea, să știți că nu este mare. Eu folosesc fiecare loc din casa asta. Chiar poate acum aș mai fi avut nevoie de puțin loc. Pentru că garajul deja e ocupat de lucruri
care nu le folosim. Vă întrebați ce e cu printurile astea. În spate aici sunt niște calorifere foarte înalte de încălzire. Mi-a venit o idee, eu sunt și chitarist și ascult foarte mult genul de muzică blues. Tipul de aici este un chitarist extrem de, unul preferații mei, să spun, dar top 1, ca mai mulți preferați, Stevie Ray Vaughan. În opinia mea, numărul 1, în opinia mea, dar și eu sunt subiectiv și v-am mai explicat cândva, locul 1 la fel este de relativ ca și bogăția. În opinia multora, sunt mai mulți de locul 1, ca să înțelegi. Tipul de aici este Stevie Ray Vaughan. Printul ăsta, care îl vedeți așa, este cu ceva fosfor, nu știu bine să vă explic tehnic, dar noaptea el se încarcă de la lumină și noaptea luminează așa, fosfor. E foarte interesantă chestia asta. Bine, asta e pe planul 2, pe mine m-a interesat să-l am pe el aici. Și în partea cealaltă aici este B.B. King, regele bluesului. Stevie Ray Vaughan a murit în 1989 într-un accident de elicopter și B.B. King în 2015, mai recent acum a murit. Doi mari chitariști enormi. Bine, pe Elvis nici nu mai discutăm, că îl știți. Aici am bucătăria. Aici îl vedeți pe Mike Tyson. Am un fan. Eu am 2 fani foarte mari. Nu am numai 2, să înțelegi. Dar 2 am foarte mari. Unul este Laurențiu și celălalt îl cheamă Adrian. Laurențiu îmi tot trimite tot felul de cadouri. El lucrează la fabrici de bere în Anglia și în Grecia, mai multe. Și el știa că îmi place Mike Tyson pentru că l-am tatuat pe braț și mi-a trimis cu Mike Tyson și ăsta tot el mi l-a trimis, tot ce a știut el. Cred că și Godfather de acolo, cred că tot el mi l-a trimis. Nu mai rețin sigur. Aici bucătăria. Bucătărie normală. Aici am un garaj. Dar uitați ce vă spuneam. Uitați și voi ce este într-un garaj. Nu mai am haine unde să le pun. Nu mai am o grămadă de lucruri care trebuie spuse. Garajul meu, mașina nu mai vede acest garaj. Mergem aici. Aici este baia de jos. Vedeți printul de jos. Este la fel ca cele cu chitariștii, la fel luminează când intri seara. Acum are mulți ani, e mai kitsch acum, dar o să schimb cândva. Dar atunci când le-am pus au fost foarte mișto. Aici nu mai intrați aici că e pantofărie aici, e arhiplin aici ce e. Și aici locul meu intim, să spun așa. Se vede după deranj că e loc băiețesc, bărbătesc. Aici eu joc jocuri. Știu că mulți sunteți gaming. Și vă explic și ce rig am aici, pentru că sunteți gamer, majoritatea dintre voi cei care vă uitați, că voi mi-ați cerut să vedeți turul casei mele.
Aici este, mi-am luat monitorul ăsta acum, este un monitor televizor, un OLED LG CX de 120 de Hz. Mie-mi place mare. Cel de aici este la 280 de Hz. Computerul meu este i9, știți, placă 2080 Ti, cred că v-am mai explicat, știți deja. Aici am armele mele, o parte din arme. Pentru că aceste arme am voie să le... Astea de aici, partea asta și cel de acolo sunt de airsoft. Dar ăsta de aici este o armă reală, doar că țeava este înfundată de un armurier profesionist. Am certificat pentru deținerea ei, nu poți să o deții oricum. Iar celelalte arme cu glonț, știți că sunt colecționar de arme și trăgător de tir, sunt aici. Pentru că am obligația să am un rastel de arme securizat, pentru că așa cere legea și regimul armelor și muniților e foarte sever. Aici sunt armele mele. Astea sunt de panoplie, le-ați tot văzut. Aici. Astea sunt mănușile mele de box care le-am primit de la Lucian Bute. Când a boxat la București cu Mendy. M-am văzut cu el, mi-a dat bilete la gală și mânușile. Dar și eu sunt campion, uitați. Și eu am centură, da? Stele verzi. Boxer, nu bombardier. Am și eu centură. Și aici este studioul meu, unde ar trebui să creăm muzică. Dar nu vă ascund că nici nu mai știu să-i dau drumul. Am nevoie de un om care să știe să lucreze aici. Este păcat că sunt lucruri foarte scumpe, adică de studio, și ar fi păcat să nu-l folosim. Dar băiatul meu Alex nu-i place. A încercat și a zis că vrea să mai iasă și pe afară. Că atunci când te apuci de studio, credeți-mă, nu prea mai ieși pe afară. Tot timpul tău va fi doar în studio. Trebuie să termini piese, să creezi piese, să mixezi piese. Ai luat piese de făcut și altora și trebuie să le termini, te sună în continuu, toți vor piesele. E ceva de groază. Dar studioul meu l-am creat pentru mine doar. Să îmi fac eu ce am eu. Asta este partea de jos a casei mele. Aici vedeți, Horde of Tanks. Suntem în campanie mare, de seară la 7. Sunt bunicel. Barca asta o am cadou de la mamița. E o familie așa care am așa grijă de ei, dar au devenit parte din familia noastră și ne tot trimit cadouri. Le-am interzis de la un moment dat să nu mai facă lucrul ăsta, pentru că nici nu avem ce să facem cu ele, doar apreciez gestul lor pentru lucrul ăsta. Sunt foarte bine educați dar chiar nu avem noi nevoie, trebuie să dea altora. Dar asta îmi place. Barca asta chiar mi-o ținea de mult mamița, te pupă, mamițo. Ei le au și prin alte locuri unde le primești și ei, știi, vă dați seama. Și din bunul simț care l-au,
ne știu toate zilele de naștere, ne sună totdeauna. Sunt niște oameni chiar așa cum trebuie să fie. Deja îi știu când nepoata Mina era foarte mică, m-a rugat să-i fiu naș și am spus că nu pot, că nu aveam atunci cum, dar o să fiu nașul ei spiritual din umbră. Și a crescut mare acum, fată frumoasă. Hai să mergem sus. Aici joacă băiatul meu Alex FIFA. Vedeți, și de cupe. Ia filmează cupele aici, ia uite. Asta de când jucă el tenis de câmp. Bine, asta-s doar o parte, l-am mai aruncat din ele. Am și eu vreo 2 pe acolo, să știți că am câștigat și eu 2 turnee de tenis de câmp. Eram locul 9 pe țară, ca să știți, și pe primii 8 din fața mea îi bătusem pe toți. Doar că nu aveam jucate turnee câte aveau ei. Aici, locul meu unde încarc bateriile. Dormitorul. Aici am un dressing, dar îl închid că vă dați seama, e ca într-un dressing. Am foarte multe haine și, după cum vedeți, nici nu mai încap în dressing. Am mai pus și aici, mi-am pus hainele care le port mai des, doar că nu prea am mai avut unde să le port. Asta a fost problema. Asta este dormitorul nostru. Și acum v-am spus, este o casă veche, teoretic. 20 și ceva de ani, totuși e ceva. Dar se păstrează bine, să știți, pentru că soția mea are grijă de ea. Aici este baia de sus. Am intrare și de aici, din holul ăsta. Și am și din camera mea intrare. Are 2 intrări. Mi-am luat o cadă așa mare pentru că îmi place să stau în cadă. Televizor pentru că mă uit la televizor, v-am spus că stau mult în cadă. Lucruri normale ce trebuie să fie într-o baie. Dragii mei, cam atât. Aici este camera lui Alex. Da, el doarme. Sper că vă place casa mea. Sunt un bărbat ok. Îmi respect familia. Am o educație decentă și nu știu dacă meritam toate astea, dar o parte le meritam. Evident că am primit mai mult decât meritam și decât mi-am dorit. Pentru că la ce ați văzut voi așa și la ce știți că am avut de-a lungul vieții, eu nici măcar nu am visat. V-am spus cândva într-un alt vlog, dar și chiar așa este, nu v-am spus doar să sune bine la ureche. Și de asta, să știți, am apreciat mult ce am primit, pentru că l-am primit, nu am așteptat să primesc lucrul ăsta. Să știți un lucru, când cineva se pregătește pentru a fi sus, și se pregătește toată viața, atunci când nu va ajunge, și a pus un țel prea mare, și atunci când nu va ajunge, va avea mari dezamăgiri, dar foarte mari, și depresii. În schimb, și el dacă ajunge unde și-a propus el, să zicem printr-o minune ajunge, să știți că nu se va bucura prea tare, pentru că el va considera
Bă, am ajuns pentru că am muncit toată viața, m-am pregătit toată viața pentru treaba asta. Am ajuns unde știam că o să ajung, pentru că eu de asta m-am pregătit. Și bucuria nu va fi așa mare. Dar dacă nu va ajunge acolo unde își va dori și 99% nu ajung acolo, să știți, intră în depresii și dezamăgiri. Așa că puneți-vă targeturi tangibile, pentru că v-am mai explicat, dacă nu le atingeți să nu aveți niște dezamăgiri prea mari. Punând targetul ușor de atins, tot ce vine peste va fi ca un bonus și vă veți bucura de el, cum să vă spun, îl veți simți. Poate înțelegeți ce vreau să vă spun. Asta e așa, ca un sfat. Pentru că eu așa pe principiul ăsta m-am ghidat toată viața. Până să am această casă, vreau să știți că mi-a fost foarte greu. Stăteam cu mama mea și cu fratele meu și cu soția. Aveam 3 camere într-adevăr, dar era o casă sărăcăcioasă. Pentru că nu aveam multe lucruri, ne lipsau foarte, foarte multe. Și ții minte că nu aveam nici pat. La un moment dat aveam decât o saltea pusă așa pe jos. Și a fost dorința soției mele, atunci când am început să mă lansez, să mă cunoașteți, să avem o casă a noastră. Dar nu se gândea la o casă, la o vilă. Se gândea la un apartament. Și v-am povestit într-un alt vlog cum am luat apartamentul. Am reușit, m-am dus cu 1300 de euro care îi câștigasem la un eveniment și apartamentul era 10.000 de euro, ca așa era pe vremea aia. Și am rupt zidul între bucătărie și living, că era foarte crăpat, ca să nu mai poată, că era, vă dați seama, căzuse jos așa, molos dintre-ăla, era urâtă priveliștea. Și l-am cam forțat puțin pe vânzător să mi-l dea, să mă lase cu banii. Asta a fost ideea. Și atunci mi-am luat primul meu apartament. Țin minte că eram în turneu când l-am terminat și am venit cu Vali Vigelie acasă să-i arăt și eu că ajunsesem cu turneul la Râmnicu Vâlcea, la noi în oraș. Am cântat aici în oraș și l-am dus pe Vali să-i arăt și eu. Mă mândream, vă dați seama, era prima mea casă. Am avut doar 1300 de euro. M-am rugat de Marius de la Ama Music să-mi dea în avans pentru un album bani ca să-mi cumpăr apartamentul. Dar culmea, deja îi dădusem un album. Marius atunci m-a ajutat, ce să mai... putea să nu-mi dea. Și m-a ajutat și de asta îl și respect pe Marius de la Ama. Pentru că datorită lui mi-am luat prima mea casă. Apoi am început să câștig bani mai mulți. Devenisem din ce în ce mai cunoscut și am zis, măi, hai să fac o casă. Bine, vă dați seama, n-am avut banii. Când am avut $25.000, toți banii atunci. Am luat cu 12.000, am luat terenul. Așa era la vremea aia, v-am spus, nu erau decât 2 case. 2, da, doar 2 erau. Și 13.000 am dat avansul pentru prima etapă de construcție. Adică până la prima placă trebuia să dau o parte, după aia iar o parte până la așa mai departe. A fost foarte greu. Soția mea nu și-a dorit casa asta. Când am dormit prima dată aici, s-a trezit plângând. Și am vrut să o vindem. Nu o lua somnul, nu se simțea bine. E o chestie care o simți într-un loc unde nu te simți acasă. Ea a fost foarte mulțumită cu apartamentul, a zis că mai mult de atât nici nu-i trebuie. Era fericită așa. Am găsit cumpărători, că am pus-o la vânzare, deja ne visam din nou la apartament. Și au venit niște greci, țin minte, să cumpere casa, au filmat-o, au venit cu o cameră de filmat, pe vremea aia erau puține camere. Țin minte că au filmat casa
Și a venit Axinte cu formația lui, mergea la un eveniment și când a oprit, când a văzut casa, wow, ce casă frumoasă, ce... Și am spus, vrem să o vindem. Nu-i venea să creadă, cum să vinzi casa așa? Păi uite, și a explicat că nu ne simțim bine, nu așa. Și ce credeți că a făcut? A chemat un preot, aici la noi la Vâlcea, îți dai mai mare rușinea, el știa un preot. A pus boxele în curte, că avea boxele în mașini. Am făcut grătare, am făcut astea, mi-a sfințit casa, a venit preotul, mi-a sfințit casa, au cântat în curte, au pus formația să cânte. Și credeți-mă, de atunci parcă s-a schimbat ceva, n-am mai vrut să mai vină în casa din momentul ăla. Au venit grecii aia cu familii, cu bunici, au venit și am ieșit decât pe balcon de rușine și le-am spus că nu se mai vinde casa. A avut istorie casa asta. Să știți că am plecat chiar de jos. Și încă o dată vă rog să vedeți bunăstarea care o am acum, să o vedeți la modul constructiv. Adică să spuneți, băi, se poate. Asta vreau să extrageți din tot ce vedeți aici. Nu să extrageți opulență, că mașini, că... Asta mi-aș dori din partea voastră. Să vedeți lucrurile astea. Faptul că se poate. Se poate, e accesibil oricui. Nu trebuie numai să te duci să dai în cap sau să nu știu ce să faci. Dar numai cu ajutorul bunului Dumnezeu. Că dacă Dumnezeu nu vrea sau nu ești în planurile Lui, nu știu, n-am o explicație așa sigură pentru lucrul ăsta. Mulțumesc mult! Lăsați și voi un like, un subscribe, chestii de-astea care deja le face și fără să vă spun eu. Adi de la Vâlcea vă pupă și sfatul meu este să credeți că se poate.